Din toate aceste ceasuri, care este ceasul cel mai interesant și cel mai rar pe care îl ai? Interesant și rar. Două. Fii atent. Mie personal îmi place asta. Întotdeauna mi-a plăcut. Este Sea Dweller-ul 40 de mm, 116-600. Este un diver. Vedem aici. Ca să înțelegi, aceasta este versiunea nouă, iar acesta este tatălui. Mie îmi place pentru că are 40 de mm, pentru că este puțin mai îngust decât versiunea de 43 de mm. Îmi place că stă mai bine pe mână și îmi place pentru că închiderea este de această dimensiune unică, cum era aceasta de 40 de mm. Este pe cale de dispariție, nu se mai află în producție. Totodată, în anul 2024 a ajuns în atenția mea orice cadran fluted, orice cadran motiv, cum se chema, pentru că ele au fost scoase din producție. În momentul de față, champagne motiv pe aur galben și oțel nu se mai găsește, nu mai este în producție, iar acesta este printre ultimele exemplare full setup de cutie nou nepurtat 2024 pe care le am. Deci, răspunsul la întrebarea ta, acestea două dintre ele, preferatul meu este, bineînțeles, Sea Dweller, pentru că este profesional, în ăsta aș investi.